Salut și bine v-am găsit la un video de ăsta scurt. Uh, Ideea este că Alexandru s-a trezit și încearcă de la ora 2 după amiaza să facă live, dar nu poate deoarece am intrat de dimineață pe YouTube, am încercat adică vedeți că sunt îmbrăcat de live, bam bam, nebunie, frumușel, gătit, toate alea. Și am vrut să dau drumul la live, dar nu merge, nu vrea YouTube-ul aici, vedeți? Nu ne dorește, nu știu ce se întâmplă. Pana mea, am intrat pe la 2 să fac live, am dat să dau drumul la live și streaming-ul live nu e disponibil, nu se vrea. Dăm refresh, poate merge, poate greșim noi aici undeva, poate se întâmplă ceva, nu se întâmplă nimic. Am intrat și am vorbit cu băieții de la YouTube, le-am zis, bă, am și o problemă, nu pot să fac live aici, dacă puteți să mă ajutați. Au zis că nu e nimic în neregulă, e ok, zic, păi, dar nu pot să fac live, știi, și nu pot să, adică vreau și să fac live, că e canalul meu. Da, au zis că o să se uite și o să-mi dea un e-mail zilele următoare. Deci am făcut și live. Poate mâine o să meargă, habar n-am. Poate mai târziu o să meargă, habar n-am. Ideea este că mi-am mai curățat din clipuri de pe canal, mi-am mai făcut pe acolo ordine și așa. Oricum, live-ul de astăzi cu CS nu este, live-ul de mâine cu CS s-ar putea să nu fie. Așa că vă aștept diseară pe Twitch să ne bucurăm și să ne distrăm. Aveți link-ul în descriere. I-am întrebat pe băieți dacă e ceva, dacă s-a întâmplat ceva, am strike-uri, shadow ban, ce se întâmplă, și au zis că nu, că este ok. Și am mai întrebat dacă tot eram acolo, ce se întâmplă cu notificările de la canal, pentru că, la mine în status apare că 31.000 din 100.000 au notificările activate și primesc numai 20-30 și au zis că e ok, că nu e nimic în neregulă. Și am zis, bine, dacă nu e nimic în neregulă, ce să și facem? Că dacă nu e nimic în neregulă, asta este, mergi mai departe, că dacă băieții zic că nu e nimic în neregulă, nu e nimic în neregulă. Da, mă, băieți, asta am vrut să vă zic, că probabil mă înjurați că ziceați că nu v-am făcut live de pe la 2 și așa, dar chiar n-am putut, chiar aveam chef să mă joc CS, chiar aveam chef grav să mă joc CS sau altceva, dar nu s-a putut, așa că vă aștept diseară de la 9 pe Twitch. Vă pup și vă respect, pa!